I-am dat drumul la cameră și vreau să te rog să-mi spui dacă aparții etniei rome. Bineînțeles că aparține din etniei rome. Mama și tata au fost romi. Eu ce aș putea să fiu? Și în ce an te-ai născut? În 1978. 15 aprilie. 15 aprilie 78. După cum ți-am spus, materialul ăsta pe care îl fac eu este despre dorințe realizabile și dorințe, așa zis, nerealizabile. Despre planurile astea de viitor despre care vorbim. Iar ele, în mintea mea cel puțin, se împart în 3 categorii. Sunt planurile astea care le poți face imediat, astăzi, mâine, săptămâna viitoare. Pe asta pe 4-5 luni de zile, 3-4 luni de zile. Și apoi cele pe termen lung, care de obicei sunt destul de abstracte. Și tu îmi spuneai că ai un oarecare plan vis-a-vis de fiul tău. Îți propui să faci ceva. Poți să-mi vorbești un pic despre situația fiului tău și despre ce ai vrea să se întâmple cu el? Deci, copilul meu are autism. El a fost un copil problemă. Neavând terapii, neavând nimic. Practic, eu nu știam ce are, ce nu are. La orice doctor mergeam, am colindat multe spitale. Spunea că nu are nimic, să-l lasă mai crească, că o să-și revină, nu o să fie nicio problemă, doar că el făcea tot timpul mai prostii. Își băga niște bureți în nas, își rupea piciorul, mâna, lovit de mașină, se dezbrăca în pielea goală, țipa, urla, el nu vorbea, nu... Mai am 2 copii, mai am un băiat mare de 22 de ani, la anul 2 la facultate, o fată de 16 ani, ăștia la 2 ani și jumătate deja vorbeau, spuneau poezii, mă rog, vorbeau și în țigănește, și în românește, și puțină engleză la 3 ani. Păi când ăsta nici mamă, nici tată, nici nimic. Am tot colindat spitale până m-am săturat să le colind. Și am început să caut pe internet ce simptome, ce se întâmplă, ce astea și mi-am dat seama că are autism și am să fac cu el terapie la diverse ONG-uri, deși el nu avea un diagnostic pus. A avut un diagnostic mai târziu, mai pe la 6 ani, așa. Și acum are diagnosticul pus, autism îl are de 6 ani. El având 12 ani acum. Și bineînțeles că aș vrea să devină și el un adult responsabil, să aibă un job, să aibă o familie. Asta îmi doresc eu pentru el. Dar pentru asta îți trebuie multă muncă, timp, bani și oameni care să fie compatibili cu el. Pentru că am avut și terapeuți care nu erau atât de compatibili cu el încât să evolueze sau stagna, să te nu. Și te-ai gândit concret ce ai putea să faci tu în următoarele 3 luni de zile pentru cum îl cheamă? Andrei îl cheamă. Pentru Andrei? M-am gândit doar că n-am cum să realizez. Dar dacă ai putea să realizezi, ce... Dacă aș putea să realizez, atunci mi-ar trebui foarte mulți bani. Și eu nu am bani. Adică el are o pensie, dar pensia asta se duce pe ce are el nevoie. Că el nu mănâncă orice, el nu... Dar dacă ar dispărea dacă ar apărea o resursă nemărginită financiară, că înțeleg că asta e una din principalele probleme, ce ai face? Dacă aș avea o resursă financiară nemărginită, aș lua-o de la capăt, adică aș face cu el din nou logopedie, câte 4 ore pe săptămână făceam cu el, dădeam 500.000 ora. Da, bine, 1.000.000 2 ore făceam, dar mai întrebea și bani de taxiu, că de multe ori el nu își dorește să meargă acolo știind că muncește și așa. Și îi luam ce vrea el să mănânce, să... Făceam din nou terapie cu el. Asta aș fi făcut dacă aș fi avut din nou. Și pentru ceilalți 2 copii, cam ce planuri ai? Pentru ceilalți 2 copii, ce planuri am? Pentru cel mare să-și termine facultatea. La ce facultate? La facultatea de drept, Titu Maiorescu. Mi-aș dori și pentru el o casă, dar știu că asta nu se poate realiza. Mâine, poimâine poate să însoară și întemeiază o familie și îi trebuie un adăpost deasupra capului. Pentru fată, la fel, să ajungă la facultate să-și întemeieze o familie. Și pentru tine? Și pentru mine nu mai îmi doresc nimic. Pentru că, nu știu, habar n-am, am trecut prin prea multe
prea multe chestii, încât la un moment dat am zis, mulțumesc, Doamne, pentru ziua pe care o trăiesc, beau apă și respir. Mi-a murit o fetiță imediat după... Înainte să-l nasc pe ăsta mic cu autism, eram gravidă cu el în 3 luni. Am mai avut o fetiță, tot așa, albă, frumoasă, ca și Georgiana, și la 1 an și 2 săptămâni am făcut un vaccin antirujeolic. L-am făcut miercuri seara și sâmbătă dimineață mi-am murit la spital la Budimex. Și apoi în fiecare an s-a întâmplat. A murit socrul meu, după aceea a murit sora lui socrul meu, după aceea a murit mama. Mama, chiar dacă era bolnavă, mă mai ajuta cu băiatul, mai avea grijă de el, mă ajuta cu bani, adică practic, na, era mama și era acolo când aveam nevoie. După aceea mi-a murit o soră la 28 de ani împreună cu amândoi copii. A ei avea fata 1 an și 2 luni așa și băiatul 2 ani și 8 luni. Și tot așa, în fiecare an, fel și fel de chestii, încât am ajuns să nu mai îmi doresc nimic. Decât să respir și să o duc. E o diferență pe care eu o consider, te întreb dacă e reală. Eu consider că o dorință nu este un plan. Diferența dintre un plan și o dorință este că în cazul planului ai gândit deja la niște pași. Ai vrea să faci cu tare sau ar trebui să se întâmple cu tare pe care tu cumva îl faci să se întâmple acel ceva. Și știu că am fost ieri la tine acasă și erați cumva încercați să reamenajați un pic casa. În privința casei, ai un plan? Vrei să se întâmple ceva? Un plan stabilit. Dom'le, ar trebui să cumpăr aia, poate ar trebui să aduc pe altcineva sau nu știu ce. Poți să povestești? În privința casei, bineînțeles, noi am, mă rog, stat toți 5 într-o cameră, într-o singură cameră. Dacă soțul meu a fost la casa de copii, are niște puncte de luat. La fel și ăsta mic cu autism are niște puncte și cumva ar fi trebuit până acum să ni se dea o locuință socială, dar nu ni s-a dat și îți dai seama că m-am săturat să dormim 5 într-o cameră. O cameră foarte mică, nu poți să... Iarna ieși la WC-ul afară, îți îngheață fundul, mă rog, bucătărie și așa mai departe. Și atunci ne-am gândit să amenajăm cumva magazinele, să le transformăm în camere, pentru că magazinele la un moment dat stăteau să cadă. Și asta îmi doresc, să termin și o bucătărie aia, să am bucătăria mea, să fiecare să aibă spațiul lui de dormit, că acum sunt mari și nu mai poți să stai să te schimbi în fața lor sau să... Aș vrea cel puțin în 2 săptămâni să termin. Dar nu o să reușesc. Și ultima întrebare, dacă ai avea o forță nemai văzută și ai putea să faci în așa fel încât oamenii să facă ceva în lume ca să le fie și lor mai bine și ție mai bine, ce ar fi acel lucru? Dacă aș avea o forță nemai văzută, aș încerca cumva să-i fac pe oameni să înțeleagă că Dumnezeu nu ne-a creat perfecți și Dumnezeu ne-a creat după chipul și asemănarea Lui, ceea ce înseamnă că noi, oamenii, indiferent de culoare, albi sau negri, ar trebui să ne înțelegem unul cu altul, nu să ne urâm, nu să ne dușmănim, nu să ne luăm la ceartă și la bătaie din orice. Adică aș vrea cumva ca oamenii să fie înțelegători, uniți, să se respecte unul pe celălalt. Să nu mai râdă unul de altul, uite-l și pe ăsta, stai că tu nu pune mâna pe aia că ești închis la culoare sau tu nu... Fel și fel de exemplu. Asta și